Dacă un om nu știe nimic despre numerologie, e destul de greu să înțeleagă importanța ei, părerea mea. Și asta este pentru că noi învățăm greșit la școală. Noi învățăm greșit la școală că numerele sunt numere, liniile sunt linii, nu vorbește nimeni de geometria sacră. La noi, care suntem o societate care este bazată pe rațiune și la care cifrele sunt folosite doar ca să faci aritmetică, e greu să înțelegi dimensiunea spirituală a numerelor. Că nu avem această cultură. Numerologia, din perspectiva mea, este o știință foarte precisă. Absolut tot ceea ce poate fi exprimat numeric se poate reduce la valoarea unei singure cifre, iar cifrele sunt de la 1 până la 9 și fiecărei cifre, din punct de vedere simbolic, îi corespunde o întreagă poveste. Uneori poate fi și la limita vieții și morții. Adică oamenii care au tipul tău de matriță numerologică, de obicei ajung să treacă așa uneori ca prin urechile acului, pe lângă peripeții. Vestea cea mai bună pentru tine, că altfel poate nu ți-aș fi spus chiar așa, este că ai ieșit din această perioadă. Deci tot ce a fost rău a trecut, e de domeniul trecutului, le știi tu pe ale tale ce s-a întâmplat. Acum ești în momentul în care poți să tragi așa aer în piept și să mergi mai departe, pentru că toată perioada asta s-a terminat. Una dintre primele direcții la care ar trebui să apeleze oamenii ar fi numerologia, pentru că îți dă o bază, îți dă o harta ta, o evaluare a ta. Din complexitatea naturii umane, îți dă niște direcții în care ar fi bine să te uiți. Și atunci, în loc să te apuci să începi orice din lume, din partea de spiritualitate, îți dă o direcție. Du-te și vezi în partea asta prima oară, că aici e o probabilitate mare să ai ceva vulnerabilități. Și dacă ai 2-3 puncte, deja știi unde să începi. Deci probabil că numerologia ar fi unul dintre primii pași care ar trebui să-i facă cineva în acest spiritual quest, în căutarea asta spirituală. Eu am trecut prin niște încercări grele și tot încercam să înțeleg de ce, nu? Toți ne punem întrebarea de ce trebuia să trec prin așa ceva, de ce mie și ce trebuie să înțeleg din lucrul ăsta. Eu am lucrat mult cu mine, am citit multe, am căutat răspunsuri, am înțeles multe lucruri, dar ceea ce mi-a spus Diana m-a ajutat foarte mult odată să-mi confirme că în căutările mele ce am simțit, intuiția mea a fost bună și mi-a luminat și mi-a clarificat, de fapt asta este, am primit claritate. În urma întâlnirii cu ea, reîntâlnirii cu ea și în urma calculelor, am căpătat foarte multă claritate și m-am puternicit. Cei care optează să meargă la o consultanță numerologică, optează de fapt să-și facă o diagnoză. Numerologul, în urma unor formule matematice, ajunge să traducă tot felul de lucruri care sunt extrem de importante în viața omului. Și numerologia este cea care ne arată, în acest pătrat care se numește numerologie pătratului Pitagora, ne arată 9 adevăruri despre om, care se pot vedea și în plan fizic, dacă un om este înalt sau scund sau bine făcut sau mai subțirel, și de asemenea și în plan emoțional, dacă un om este mai puternic emoțional sau mai slab emoțional, dacă face față stresului sau nu și așa mai departe. Toate aceste componente, să le spunem psihoemoționale, se văd atât în corpul fizic cât și în manifestarea omului și numerologia traduce foarte bine toate aceste feluri de a fi ale omului prin cifre.
Numerologia pitagoreică are, că de acolo pornisem, are la bază această interpretare, pe lângă numerologia propriu-zisă matematică rămasă până astăzi valabilă, are această latură spirituală care urmărește ce anume îți spune numărul despre tine. În tradiția evreiască nu este același lucru, există o numerologie, dar nu este deloc același lucru, în sensul că numerologia din tradiția evreiască spune așa: calculăm valoarea unui cuvânt, nume sau substantiv comun sau adjectiv, nu contează. Deci un cuvânt are o anumită valoare. Valoarea aia este valoarea totală a cuvântului. Adică, spre deosebire de numerologia pitagoreică, unde se încearcă ajungerea la o cifră, se tot adună cifrele din fiecare număr până se ajunge la o cifră, în numerologia evreiască rămâne numărul total al acelui cuvânt și numerologia este folosită pentru a găsi corespondențe între cuvinte care semantic n-au nicio legătură. Deci două cuvinte care au același număr și care din punct de vedere semantic nu au nimic comun, sunt în felul acesta puse împreună și se încearcă găsirea unei interpretări, a unui secret în spatele acestei similitudini, care ne spune ceva despre, până la urmă, despre lumea divină, despre ce înseamnă dincolo de realitatea noastră. Deci nu ne spune ceva despre noi sau despre soarta noastră, ci ne spune ceva despre secretele pe care divinul le ascunde în spatele textului de unde am luat cuvintele, respectiv textul biblic. Dacă una dintre cele mai sofisticate abordări spirituale ale lui Dumnezeu, care este gândirea cabalistică iudaică, a avut răbdare secole de-a rândul să însumeze prin scrierile unor rabini și a unor mari gânditori tratate întregi despre gematria, care este o parte de numerologie, înseamnă că probabil o fi ceva temeinic acolo. Dacă Pitagora și orice am spune noi, totuși Pitagora rămâne în patrimoniul culturii acestei lumi o minte absolut strălucită. Rămâne un gânditor, rămâne un filozof, rămâne un matematician, rămâne un om de știință. Dacă Pitagora, om de știință, el însuși a creat o dimensiune în această disciplină numită numerologie, înseamnă că o fi ceva temeinic și serios acolo. Numerologia din toate științele ezoterice este cea mai precisă, cea mai matematică și cea mai cu aplicabilitatea cea mai mare și care cred eu că poate fi de ajutor oamenilor imediat. Adică după o consultație numerologică, omul pleacă, a spune, cu o radiografie sau cu diagnoză gata făcută, ca să poată să meargă mai departe prin viață și să-și îmbunătățească aspectele pe care diagnoza îi le arată că le are de îndreptat. Fiecare număr îți dă niște date de anumite tipuri de energii pe care le ai în tine. Dar totodată celelalte cifre îți dau date despre lucrurile care îți lipsesc, dacă nu le ai. Și atunci, ca să devii complet, e clar că trebuie să integrezi ceea ce nu ai. Și cred că numerologia aici poate să spună ce-ți lipsește și pe ce ai de lucrat tu ca spirit, astfel încât să transcenzi datele cu care ai venit. Numerologia pitagoreică a rămas până în zilele noastre importantă pentru cei interesați de ceea ce spune valoarea numerică despre o anumită categorie. De exemplu, poate să spună despre drumul tău în viață, poate să spună despre personalitate. Există și astăzi astfel de calcule ce reprezintă numele tău, ce reprezintă data nașterii, care de fapt sunt din nou normale în tradițiile antice, pentru că toate tradițiile antice aveau această idee. Practic, astrologia asta înseamnă. Astrologia înseamnă calculul drumului tău pe baza elementelor de la naștere, a cerului așa cum arăta în momentul în care te-ai născut. Și aici
Ceea ce ți se arată la naștere este o promisiune, nu este un dat. Depinde de tine dacă îl actualizezi. Adică dacă ai un drum care se arată minunat, ușor, splendid, o viață extraordinară, nu înseamnă că așa va fi, ci înseamnă că trebuie să menții acel curs pozitiv prin ceea ce faci. Dacă faci lucruri rele, dacă încalci poruncile divine, acea promisiune nu se va actualiza, adică drumul tău nu va fi atât de minunat. În schimb, dacă ai un drum care se arată negativ, de fapt trebuie să lucrezi, să zicem așa, să lupți de 2 ori mai mult ca să-l îmbunătățești. Dar nu înseamnă că viața ta este tragică și n-ai ce să-i faci. Nu există această idee a ce ți-e pus, ce ți-e dat în frunte ți-e pus sau, mă rog, ce ți-e dat e bătut în cuie. Depinde de tine să îmbunătățești acea promisiune negativă și poți să o schimbi prin ceea ce faci. Este, de fapt, o formă de responsabilizare la maximum a omului în ideea că ceea ce face omul are efect cosmic, nu doar efect asupra lui însuși, ci efect cosmic. Numerologia este de un real folos multor profesii. Cel mai de efect cred că este în viața de zi cu zi la nivelul părinților. Dar profesorii, învățătorii, educatorii, este foarte util să-i cunoască pe copii, să cunoască interacțiunile dintre caracterele elevilor lor, să poată să știe cum să-i pună împreună în bănci. Și acesta este un criteriu care face diferența între o performanță mai mare sau o performanță mai slabă. Noi lucrăm foarte mult cu copiii pe partea de geometria naturii în artă. Lucrăm foarte mult pe pattern-urile acestea pe care le regăsim în natură și pornind de la fiecare număr și chiar de la 0, da? 0, 1, 2, 3 până la 9, avem simbolistica pe fiecare număr care generează practic modul în care și tematicile în care să lucrăm cu copiii. Dar putem să plecăm mai sus de copiii mici și să ne ducem la liceu, la universități, la adulți și să ne gândim chiar la zona de reconversie profesională. Și acolo sunt oameni care se ocupă de aceste reorientări profesionale sau când sunt elevii de liceu care își pun problema spre ce să facă pasul în viață, către ce facultate, către ce domeniu să se îndrepte. Iarăși, dacă acești mentori, traineri, profesori știu, au date, au informații numerologice, pot fi mult mai de ajutor decât fără aceste informații. Astăzi se pune accentul foarte mult pe dezvoltarea personală, din toate perspectivele, și din perspectivă spirituală, și din perspectivă psihologică, și din perspectivă sociologică, de-a dreptul. Deci, depinde care e scopul exercițiului, ca să zicem așa. Dacă scopul exercițiului este dezvoltare personală, ai nevoie de un coach, ai nevoie de un antrenor, ai nevoie de cineva care să te ajute să depășești diversele etape, să înțelegi modul în care această dezvoltare personală are loc. Ori asta e de fapt o chestie foarte grea. Deci nu mi se pare foarte bună ideea de a da posibilitatea oricui să facă lucrul ăsta. Trebuie să fii foarte bine pregătit pentru asta, în sensul că până la urmă ai nevoie, cum spuneam, de o pregătire și psihologică și spirituală ca să poți ghida pe cineva în experiența asta. Din perspectiva mea, un numerolog profesionist trebuie să fie un numerolog cult, adică tu trebuie, când te referi la un domeniu, să-l fi practicat clasic, adică să te duci la origine, să te duci la substanța cea mai adâncă a domeniului, să studiezi clasici în domeniu, să fi parcurs gândirea pitagoreică legată de numerologie, gândirea ebraică, gândirea arabă, gândirea chineză, adică să ai un traseu
În primul rând cultural și apoi dacă se poate și inițiatic, prin cursurile pe care le poți dobândi, din întâlniri cu maestrii domeniului respectiv, să fi petrecut realmente un timp, universitar aproape de studii, adică de ani de zile și să ai și o practică asiduă care să-ți certifice că despre ceea ce vorbești, poate fi și cuantificat și demonstrat, adică nu sunt doar niște speculații teoretice. Este foarte important ca omul care devine numerolog să fie și un foarte bun consultant, să aibă și cursuri de comunicare, să aibă poate puțină pregătire de psihologică, să fie un coach foarte bun. De ce? Pentru că e foarte important cum dăm informația. Noi ca numerologi vedem acolo tot felul de lucruri, să le spunem aparent cu potențialitate negativă și cu potențialitate pozitivă. Cum spunem acelui om acele informații este foarte, foarte important. Ca la medic. Dacă te duci la medic, am o veste foarte proastă și spune o să mori în 3 luni, deja tu ai murit în mintea ta și în sufletul tău, da? Dar dacă te duci la un medic care îți spune nu arată foarte bine, dar putem face asta și asta și asta și asta, atunci capeți speranță, da? Și curaj, îți dă curaj și tu începi să lupți pentru asta. Depinde la ce tip de consultanță numerologică nimerești. Dacă nimerești, sau astrologică, că poate fi la fel. Dacă nimerești la cineva care este chiar specialist în acest domeniu, nu te va conduce în mod sigur către interpretări aberante sau stupide, ci dimpotrivă. Orice consultant, dacă e serios și e profesionist, nu poate face altceva decât să te ajute să înțelegi tu anumite contexte pe care dorești să le înțelegi. Nu îți dă el așa niște dictoane pe care tu trebuie să le iei ad literam și să zici, bă, gata, a zis guru, asta se va întâmpla. Practic, studiind și integrând în sine și înțelegând cât mai multe componente spirituale. Și aici un lucru interesant este că, de exemplu, toți numerologii, vorbim de numerologie de top, care am văzut, care înțeleg, nu sunt formați doar pe numerologie, deci au cunoștințe și de alte specializări din spiritualitate, ca să înțeleagă complexitatea, să ajute oamenul cât mai mult. Dacă nu înțelegi partea emoțională, psihologică a persoanei respective, ți un chart de numere care, în general, ai putea zice că nu au emoție numerele, nu? E ceva care ți-e dat și asta e. Sunt cercetători care au descoperit planete făcând calculi matematice, deși nu le vedea nimeni, și după aia, când au apărut telescoapele, au descoperit că erau acolo. Ei au descoperit că existau acele planete prin simplu calcul matematic. Să ne aducem aminte de povestea Hipatiei, da? Filozofă greacă, ea a fost prima care a zis, domnule, pe logică, modul în care planetele se învârt în jurul Soarelui nu poate fi perfect circular, trebuie să fie eliptic. Deci există niște lucruri pe care anticii le-au făcut, le-au descoperit, le-au dezvoltat și care s-au pierdut în ceea ce se numește evul mediu întunecat. Da? Deci care s-au pierdut practic în perioada medievală și care au fost redescoperite târziu, cu multă greutate și care astăzi sunt considerate foarte, foarte moderne, deși ele erau cunoscute de acum 2000 de ani. A fost practic o redescoperire a unor lucruri știute. Și atunci, dacă putem vorbi de calcule matematice care descoperă planeta, atunci putem să vorbim că universul nostru este un nivel matematic și matematica este, în primul rând, numere. Mă rog, noi suntem beneficiarii unei mari democratizări și popularizări ale unor științe străvechi, începând cu secolul XIX, secolul 20, când niște autori precum Eliphas Levi, Papus și foarte mulți alții au deschis până la urmă acest tip de cunoaștere inițiatică și unor categorii de populație care altminte n-ar fi avut acces foarte ușor nici la limba ebraică, nici la alfabetul ebraic, nici la, hai să zicem, suma cunoașterii unor rabini care s-au preocupat de gematria și așa mai departe și sigur cu ajutorul
și unei școli ruse de numerologie și a unei școli engleze de numerologie, am putut, poate și de la Madame Blavatsky încoace și de la Rudolf Steiner încoace, să avem acces și la ceea ce s-a numit școala pitagoreică de numerologie. Au apărut apoi și în metafizica chineză, Bazi, stâlpii destinului, și vedem că și acolo există o împletire între numerologie și astrologia chineză, care dintr-o dată ne pot conduce către un domeniu fascinant. Este și numerologia hindusă, care este foarte complicată și care are o complexitate de operare numerică absolut sfidătoare pentru organizarea minții occidentale. Eu am încercat, n-am reușit să pătrund aproape deloc, pentru că este extrem, e la virgulă. Eu sunt convinsă, așa cum am lucrat aproape 2 ani să vorbesc cu autoritățile și să reușesc să depun acest dosar și să fie acceptat și să fac acest standard ocupațional al numerologului, la fel am de gând să merg mai departe și următorul pas este ca numerologia să fie acceptată la nivel universitar. Părintele matematicii Pitagora în același timp este și părintele numerologiei și el credea în metempsihoză, credea în parcursul acesta al sufletului prin mai multe trupuri de-a lungul mai multor vieți. Îl avem pe părintele contabilității, Luca Pacioli, iar el la fel a demonstrat această constantă fide care vorbeam mai devreme, a demonstrat-o iarăși matematic și numerologic. Și nu numai. Avem foarte multe exemple de mari minți, mari iluminați ai lumii, de la Leonardo da Vinci până la Tesla. Sunt 2 personalități pe care le admir extraordinar și toți au demonstrat și au avut atât baze științifice cât și baze spirituale. Deci inclusiv numerologie și inclusiv matematică. Știință, credință, inovație, cred că sunt 3 cuvinte cheie pe care marile minți le pun împreună.